Realitatea dură a războiului din Israel-Palestina în 2023, Moraev. În acest videoclip vă voi aduce în atenție câteva fapte surprinzătoare despre una dintre cauzele așa zisului război care a început la 7 octombrie 2023, când Israelul a fost lovit atât în aer cât și pe uscat, provocând multiple victime atât în rândul israelienilor, dar și în rândul palestinienilor când represaliile au început. S-au întâmplat și încă se întâmplă situații în Palestina care nu aduc onoare Israelului, din păcate. Este a 10-a zi a războiului dintre așa numitul Hamas și Israel. De ce așa numitul Hamas vom vorbi într-un alt videoclip. Va trebui să analizăm mai în detaliu ce s-a întâmplat înainte și ce se întâmplă acum și să punem piesele cap la cap pentru a înțelege mai bine situația. Deși în spatele Hamas bănuim că se ascund mai multe țări, nu numai Iranul, există grave încălcări ale convențiilor de la Geneva, doamnelor și domnilor. Iar acum știu că mulți dintre voi ați luat deja partea Israelului, dar guvernul israelian nu acționează mult diferit față de cum a făcut-o, de exemplu, Federația Rusă contra Ucrainei, când s-au folosit arme care nu au dreptul să fie folosite în război conform convențiilor de la Geneva. Știu că atrocitățile comise în timpul atacului din 7 octombrie 2023 nu justifică niciun caz încălcările grave precum atacurile asupra Palestinei cu bombe cu fosfor. Să nu uităm că populația palestiniană care vrea să părăsească țara deja este pe punctul de plecare după aceste atacuri, dar există un blocaj la granița cu Egiptul, însă fiindcă Egiptul nu și-a dat acordul ca populația palestiniană să intre pe teritoriul Egiptului. Deci o situație foarte complicată. Aceste bombe cu fosfor distrug casele făcându-le una cu pământul, orașe care ard efectiv. A raportat site-ul oficial al Organizației pentru Drepturile Omului, care menționează că Israelul a folosit aceste arme pe 10, respectiv 11 octombrie 2023. Nici nu vă puteți imagina genul acesta de armă. Efectul incendiar pe care îl provoacă este devastator, cu efecte teribile pe termen lung pentru oamenii prezenți acolo. Casele s-au transformat în cenușă, arzând oamenii de vii, ca să nu mai vorbim despre efectele pe termen lung pe care le au asupra sănătății populației care supraviețuiește atacurilor. Ca să vă imaginați amploarea suferinței populației civile, vă spun că înainte de atacul organizației teroriste Hamas, Israel a limitat accesul la apă curentă în fâșia Gaza. Articolul meu arată că fâșia Gaza avea o lipsă de resurse vitale, așa că a fost un război început pe premisa ochi pentru ochi, pentru că, după cum spune articolul, deshidratarea la copiii sub 5 ani poate provoca moartea într-un timp relativ scurt. Este o pastilă greu de înghițit pentru cei mai mulți dintre voi și este greu de recunoscut că o țară precum Israelul, al cărei misiune ar trebui să fie alta, se ascunde sub acest gen de acțiuni și nu-i face deloc cinste. A fost o situație ochi pentru ochi, copiii israelieni. Pentru copiii palestinieni, asta este tot pentru astăzi. Ce părere aveți despre aceste lucruri? Justifică sau nu atacurile? Lăsați un comentariu în secțiunea de comentarii de sub acest videoclip. Mulțumesc pentru vizionare, o zi plăcută!